E una dintre zilele alea, dacă vă mai aduceți aminte. Sunt unele zile în care pur și simplu vrei să te urci în mașină și să pleci. Da, destinația oriunde. Și acum urmează cafeaua. O nouă dimineață, o altă cafea, obligatoriu cu lapte. Dar ce facem noi aici? Așteptăm? Sigur că da, așteptăm. Pe lista lucrurilor de făcut în viață, sigur că da, poți vedea cerbii, dar o întâlnire cu zimbrii este de neratat. Au dispărut după primul război mondial, dar au reapărut în România în 1958. Acum sunt 70 de zimbri în libertate, cel mai mare număr pe care l-a avut România în 200 de ani. În ultimii 15 ani am trecut de nenumărate ori prin locul ăsta, dar niciodată nu am avut șansa să-l văd de aproape. De regulă, zona e inundată. Stânca Dracului și-a primit numele de la legendele locului. Printre ele se crede că de-a lungul timpului zeci de oameni au căzut ori s-au aruncat în gol de pe stânca înaltă de 23 de metri. I'm going all the way up. I'm going all the way up. I'm letting go in my heart. Everything that holds me down. Și uite așa am ajuns într-un loc grozav. Lacurile de acumulare redefinesc totalmente peisajele montane. În orice caz, imaginile sunt superbe.
to for now. În călătoria asta scurtă, rareori am avut un moment de respiro, dar nu e neapărat rău. Am văzut foarte multe locuri pe care cel mai probabil le voi explora cât de curând, iar lista rămâne deschisă.